Workshopul 4. Bună! Este workshopul numărul 4, numit Să ne distrăm, prima parte, în cadrul temei Icebreakers. Obiectivele noastre cu această activitate sunt să interacționăm cu toți copiii, să-i facem pe elevi să învețe cum să pună întrebările potrivite, să fie atenți, să fie rapizi, să fie rezistenți, să dezvolte toleranța la frustrare. Facilitatorul este Ștefan, de la Școala Primară Lorelai din România. Participanții sunt aproximativ 10-15 elevi de 9-10 ani. Suntem într-o cameră mare pentru acest workshop. Prima activitate este Cine sunt eu, pentru care avem nevoie de cartonașe cu nume de animale sau desene animate. Facilitatorul fixează numele unui animal sau al unui desen animat pe spatele fiecărui elev, astfel încât să nu-l vadă. Ștefan le cere elevilor să se plimbe prin cameră, punându-și reciproc întrebări despre identitatea cartonașului lor. La întrebări se poate răspunde doar cu da sau nu. Jocul continuă până când toată lumea își dă seama cine este. De exemplu, elevii ar putea întreba: sunt un mamifer? Am 4 picioare? Am blană? Puteți adapta această activitate schimbând cartonașele pentru a avea desene în loc de scris sau scrisul Braille. A doua activitate este curentul electric. Sunt necesare doar eșarfe. Elevii sunt împărțiți în 2 echipe. Sunt poziționați față în față pe 2 rânduri. Se țin de mână. Toată lumea are ochii închiși. La sfârșitul rândurilor se află o eșarfă care va fi premiul. Ștefan se ține de mână cu primul copil din fiecare rând. Facilitatorul dă curent electric strângând mâinile primului copil din fiecare rând. Copilul dă impulsul mai departe, strângând mâinile coechipierilor. Toată lumea face la fel, continuând impulsul până la ultimul copil. Ultimul elev deschide ochii și ia eșarfa. Asta înseamnă că echipa lui a câștigat. Ultimul copil din rând devine primul. A treia activitate este insula, pentru care sunt necesare doar foi de hârtie. Participanții sunt în perechi și pe o bucată mare de hârtie. Această foaie reprezintă insula lor. Rămân pe ea și facilitatorul spune că insula se scufundă încetul cu încetul. Ștefan împăturește hârtia, iar elevii rămân pe noua hârtie mai mică. El continuă până când facilitatorul decide finalul. Puteți adapta acest joc cu hârtie sau carton mai mare dacă este necesar. Workshopul numărul 4. Let's have fun. Activitatea 2. The electrical current sau curentul electric. Participanții sunt împărțiți în 2 echipe, apropiați ținându-se de mâini. Echipele sunt poziționate pe 2 linii, participanții având ochii închiși în afara primului de la fiecare echipă. Facilitatorul stă aproape de aceștia și aruncă o monedă sau dă cu banul. La capătul opus este o altă persoană care ține o eșarfă. Se va decide care parte a monedei va fi curentul electric. Când participanții care au ochii deschiși de la fiecare echipă vor vedea acea parte, vor da un impuls cu mână. Vor trebui să transmită acest impuls din mână în mână până la ultimul, care va deschide ochii și va încerca să ia eșarfă. Câștigă echipa celui care a luat eșarfă. Vor face cu rândul astfel încât fiecare să fie cel care va da primul impuls. Cum ți s-a părut jocul Electrical Current? Bun. Bun? V-a plăcut? Și când credeți că puteți juca jocul ăla? Oricând. În pauze. Ce părere ai despre jocul ăla, Moni? Mi-a plăcut. În ce sens ți-a plăcut? Adică mi s-a părut un joc drăguț și destul de simplu. Destul de simplu. Se poate fi jucat în pauză? Poate fi distractiv sau nu? Poate fi. Poate fi? Robert, ce părere ai despre jocul curentul electric? Mie mi-a plăcut foarte mult și a fost o leacă distractiv, că după aceea când îți deschideai ochii, tu nici nu vedeai că au luat codița. Eșarfă. Victor, ce părere ai? Mie mi-a plăcut foarte mult. E foarte fain să fie atunci când persoana care învârtește bănuțul. Deci ție îți place să dai cu banul? Da. De ce? Pentru că mi se pare interesant. Eu chiar dacă n-am fost, mi-aș dori să joc acest joc, pentru că, după spusele colegilor mei, mi se pare foarte interesant. Și în pauza asta, dacă ieșiți afară, puteți încerca jocul și să-mi spui și mie cum a fost? Da. Bun, mulțumesc! Pa! Mulțumesc că ni te-ai alăturat. Workshopul 4 s-a terminat. Mergeți la următorul videoclip.